Salutare! Am văzut că cocoșații zic că eu mă plimbam cu lăstuni și cu astea din pușcărie de acolo. De la Colevie este ușor să vorbești. E ușor să vorbești la Colevie când ești închis acolo, să vorbești despre unul și despre altul. Dar dacă ați fi în față cu mine, ar fi foarte greu să vorbiți. N-ați mai vorbi, ține capul jos, înțelegi? Iată că eu nu mă filmez din pușcărie, de la Mititica de acolo, nu fac filmare din Pârnaie, dar în schimb mă filmez cu mașina mea de lux, din mașina mea de lux, cu ochelarii mei Ray-Ban, cu curaua mea de mii de euro, Louis Vuitton. Mă filmez ducând o viață de lux așa cum trebuie, pentru că dacă ești la pușcărie, numai fraieri ajung la pușcărie. Înțelegi? Eu nu sunt fraier. Hai să vă dau o tură de mașina mea de lux. Nu are ficat de rechin, dar are climă bizonică. Cam inside, bă. Ia uite, tapiserie de piele. Nu trebuie să am cheia în buzunarul aceea, nu trebuie să bag cheia. Nu trebuie să bag cheia. Apăs pe buton și apăs pe butonul aceea, uite, start. Bam! Și a pornit motorul. Înțelegi? Apăs doar pe buton, mașina merge. Ok. Are tot felul de chestii aceea, tot felul de șmecherii. Mi se vede prin ecran hard display, are și volan, are și de toate, are și un fel de tabletă aceea, e șmecherie mașina asta, e șmecherie, înțelegi? Nu e ca la pușcărie, n-are gratii, dar dacă îi pun niște grate, dacă e să veniți pe la mine, să dați de mine așa cum ați zis voi că dați de mine, îi pun niște grate acolo în spate, vă dau câteva palme așa și vă pun acolo în spate, că voi cu pușcăria sunteți învățați, voi cocoșaților, cu pușcăria sunteți învățați, nu sunteți învățați din lux. Ia auzi la tine câte cică ficat de rechin, păi tu ești un sărac, voi sunteți niște săraci, te amăriți acolo, vă plecați după săpun, după alea, înțelegi? Când eu nu sunt interlop, nu sunt de acțiune, dar eu sunt un gentleman, înțelegi? Eu sunt gentleman, tată, înțelegi? Sunt gentleman. Și dacă vă luați cu mine, dacă vă dați la mine, vă bat, dacă vă dați la mine să mă apăr, eu vă bat până îmi ziceți sir, înțelegi? Până îmi zice sire. Asta e. În rest, numai bine și să trăiți bine.